Bună, sunt Diana Filip, sunt antreprenor, consultant, trainer și auditor și aș dori să-ți povestesc un pic despre activitatea de consultanță, pentru că poate te întrebi de ce ai avea nevoie de un consultant. Sunt sigură că în activitatea ta ai avut cel puțin o perioadă în care poate n-ai știut ce să faci, poate n-ai știut ce soluție să adopți, poate n-ai știut care este cauza impasului tău. De asta au apărut consultanții, de asta am apărut eu. Și iată ce facem împreună, sau mai bine zis, iată ce fac eu. În primul rând, evaluez stadiul la care te afli astăzi și aș dori să înțeleg dacă tot ceea ce te frământă are legătură cu resursa umană, sau poate are legătură cu cerința legală, sau poate are legătură cu cerința clientului, sau poate cu cerința furnizorului, sau, de ce nu, poate are legătură cu activitățile sau procesele pe care tu le derulezi. Ce este foarte important, că împreună putem găsi soluția. Și dacă tu consideri că eu sunt consultantul potrivit, chiar mi-ar plăcea să ne cunoaștem. Lasă-mi un mesaj și te voi contacta în cel mai scurt timp.